în zilele următoare. Spre deosebire de Partidul Național Liberal, Partidul Social Democrat nu are un program de guvernare. Partidul Social Democrat fură programe de guvernare. Este motivul pentru care am dorit să taxăm așa zisa propunere a domnului președinte Dragnea de a se crea un fond de dezvoltare în cazul în care, Doamne ferește, PSD-ul ar ajunge la guvernare. Acest fond de dezvoltare este o idee liberală, este o idee liberală care a fost promovată de mult, inclusiv în USL, a fost promovată în programul de guvernare de anul trecut și ne aparține. De altfel, noi prevedem și înființarea unei bănci de dezvoltare, nu numai a unui fond de dezvoltare.